și de această dată suntem în Horleș cu o surpriză frumoasă pentru doamna Magdalena, care astăzi este sărbătorită. Împlinește frumoasa vârstă de 65 de ani, iar noi mergem să o surprindem și să-i urăm călduros la mulți ani. Ala Grec, cofetărie de încredere. Cadar Magdalena, da? Da. Așa, am ajuns unde trebuie. La mulți ani, vă spunem. Sunteți sărbătorită astăzi, nu? Da. Așa, vă invit aici mai aproape de mine. Doamne, da și vine de la copii. Nu v-ați așteptat la nimic astăzi, nu? Nu, eu am plecat, bă meu. Flor, ce este pentru dumneavoastră? Frumos. Doamna Magdalena, noi suntem echipa surpriză la domnului Iași. Da, vă cunosc. Știind astăzi că sunteți sărbătorită. Da. Că primiți o frumoasă vârstă. Da, 65 de ani. Banii au trecut. Trecut, am crescut 9 copii. Așa, dar n-a trecut în zadar. Aveți copii, nepoței, da. Cu toții vă iubesc, vă respectă. Am murit unul în 23 octombrie anul trecut, la vedem de mașină. Viața vine și cu bune și cu grele. Noi trebuie să le acceptăm pe toate și să mergem mai departe, că așa este viața. Așa este, e greu. Știi că eu s-o murit la 38 de ani, au rămas doi copii, e greu. Astăzi venim din partea celor care și-au dorit din toată inima să vă surprindă, să vă sărbătorească. Care o fi? Care și-au dorit din toată inima să simțiți cât de iubite sunteți. Da, mulțumesc. Reușiți ne-a să susțineți? Da, așa. Și am să vă întreb dumneavoastră, cum vă bănuiți dumneavoastră, din partea cui venim? Partea fetilor, a băieților, nu știu care. Eu mi-am mai făcut o fată odată, o surpriză, dar nu știu dacă e tot de la ei. Așa, vă reușiți dumneavoastră sau să vă ajut eu? Îl țineți dumneavoastră, așa, ca să nu vă fie greu. Nu, alțin. Să știți că și-au dorit astăzi în toată inima, măcar un pic să ajung sufletește aici la dumneavoastră. Fiind de parte și lor le este greu. Dar vom afla imediat cine stă în spatele acestei surprize, pentru noi, pentru noastră, mai avem și câteva gânduri de transmis, care spun așa. Dragă mamă, chiar dacă suntem departe, să știi că inimile noastre sunt mereu aproape de matale. În această zi specială vrem să transmitem întreaga noastră iubire și recunoștință pentru tot ceea ce ai făcut pentru noi. Cu fiecare zi care trece, apreciem tot mai mult sacrificiile tale și iubirea fără margini pe care ne-o oferi mereu. Chiar dacă distanța ne separă astăzi, gândul nostru este mereu acasă, alături de tine. Așteptăm cu nerăbdare ziua în care ne vom revedea și vom împărtăși din nou aceleași îmbrățișări călduroase. Mamă, ești eroina noastră. Ești cea mai scumpă ființă și nu avem cuvinte să-ți mulțumim pentru toate câte ai făcut pentru noi. Tu ai dat tot ce ai avut mai bun, iar pentru asta, astăzi îți spun un mare mulțumesc. Cu toată dragostea și cu toată recunoștința, fiul Iulian și Nora Mihaela. La mulți ani! Mulțumesc din suflet, nu mă așteptam atunci, că ei sunt în Franța. Nu mă așteptam. Mulțumesc. Ei sunt cei care stau în spatele surprizii. Da, iar acum să știți că noi pentru noastră mai avem și melodii pregătite din partea lor. Melodie care doresc din toată inima să o ascultăm astăzi împreună.
mulți ani vă spunem, doamna Magdalena. Mulțumesc frumos. Să fiți sănătoasă. Doresc mult sănătate. Îți doresc. Surprize la domiciliu. Noi oferim emoții.